Ia uitați aici, usturoi de toamnă. Îl mai lăsăm puțin și acum pentru Paște, pentru preparatele pe care le vom pregăti în săptămâna mare a Paștelui, pentru ziua de Paște, o să folosim de aici, direct din grădină. 100% natural, fără niciun fel de ajutor chimic. Și acum haideți să vă spun ceva. Pentru cei mai în vârstă, pentru că cei mai tineri acum, na, am mai discutat, generațiile s-au schimbat, vremurile s-au schimbat. Domnilor, mai țineți minte când părinții noștri sau bunicii noștri, eu țin minte când aveam 5-6 anișori, în diminețile reci de iarnă, când noi stăteam zgribuliți sub pătură, dânsii veneau, goleau cenușarul la sobă, luau cenușa și se duceau și o aruncau în grădină. Și în urma acestui lucru, pe întreg parcursul anului, ei aveau niște rezultate uimitoare și o sănătate de fier. Poate unii știți de ce făceau acest lucru părinții noștri sau bunicii noștri sau străbunicii noștri. Pentru cei care nu știți, o să aflați în vlogul de astăzi. Vă salut! Știați că la noi, în curte, producem cel mai bun îngrășământ natural? Din păcate, pentru cei care stau la oraș, nu au această posibilitate. În schimb, noi, cei care stăm la țară și în special cei care avem sobe sau centrale pe lemne, producem pe perioada iernii cel mai bun, cel mai curat și cel mai sănătos îngrășământ natural. Putem spune că este oarecum egalul îngrășământului de oaie. Să știți că nu orice îngrășământ de origine animală este bun, adică cel de vacă, cel de porc, cel de cal, nu este și nu o să ajungă niciodată la randamentul pe care îl dă gunoiul sau bălegarul de oaie. Haideți să terminăm de împrăștia cenușa și totodată să vă explic rolul, importanța ei, când trebuie împrăștiată în grădină, ce fel de cenușă, din ce lemn trebuie să provină cenușa respectivă și condițiile pe care trebuie să le îndeplinim ca să avem randament maxim. Ca idee vreau să vă arăt ceva, eu anul trecut aici, haideți să vă arăt, în această parte a grădinii am pus gazon pentru copii. Și uitați, eu nu am folosit absolut niciun fel de îngrășământ chimic pentru acest gazon. Tot ce am folosit ca să-mi iasă această pânză minunată de gazon și din prima, pentru că toți care vin noi la mine în curte spun: băi, dar ce ai folosit? Ce îi dai? De cum îl întreții de la aia atât de frumos? Și cum de-a ieșit așa de bine din prima? Ei bine, am adunat o iarnă întreagă cenușale la centrală, am pregătit foarte bine locul înainte de a pune gazonul, am împrăștiat toată cenușa și uitați rezultatul. Se și poate vedea, deci e ceva senzațional. Și acum știu ce să ziceți, dar grădina cu legume și livada unde e? O să vă prezint în curând, dar acolo folosesc îngrășământ de oaie, pentru că este lângă fermă, terenul este un hectar, unde îl cultiv anual cu cartofi, ceapă, morcov, ardei, vinete și așa mai departe. În această vară o să vă prezint și livada și o să vă prezint și metodele mele bio de tratament pe care eu le aplic produselor pe care eu le cultiv în ferma mea. Deoarece știm cu toții și nu vreau să intru în detalii, tot ce se găsește pe piață nu este absolut deloc sănătos pentru organismul uman. Haideți să vă mai arăt ceva. Să vedeți că la mine în curte nu se pierde nimic. Sper să observe ce avem noi aici. O coajă de ou. Această coajă de ou face minuni pentru solul nostru. Și am de gând să vă prezint o rețetă pentru cei de la oraș în special, pentru că aveți o posibilitate de a vă cultiva într-un ghiveci mic sau un vas mic, ardei usturați să vă băgați pentru iarnă, cimbru, busuioc și încă câteva lucruri. Dar pe viitor, vine vlogul în curând. Ei bine, am terminat de împrăștia cenușa și bineînțeles, trebuie să vă dau niște explicații, nu? Sunt câțiva pași pe care trebuie să-i urmați ca să aveți randament și rezultat 100% și să nu aveți alte surprize, pentru că o să vedeți imediat de ce spun să nu aveți alte surprize. Să știți că este foarte important ordinea și modul în care aruncați cenușa sau o puneți pe solul unde cultivați legume sau plante sau orice altceva ce puneți în pământul respectiv, chiar și într-un ghiveci. Dacă aveți acasă sau pentru flori, să știți că este foarte bună. Haideți să începem cu cel mai important lucru. Să știți că în primul rând cenușa trebuie să provină de la un lemn curat. Și când spun lemn curat, mă refer la faptul că dacă ați avut, nu știu, pentru iarnă, un lemne proveniente de la
o clădire veche pe care a zărmat-o sau eu știu dintr-o altă sursă și n-a provenit direct din pădure de la sus, adică să nu fie vopsit, să nu fie dat cu lac, să nu fie dat cu, nu știu, ulei ars, să nu fie dat cu vreo substanță din aceasta, gen cum se dă pun gard de lemn sau pazia la casă și multe alte lucruri. Deci, în primul rând, lemnul trebuie să fie curat, ca cenușa, la rândul ei să fie curată, să nu aibă alte substanțe toxice provenite din uleiurile, lacurile, vopsea sau cu ce a mai fost dat lemnul respectiv. Un al doilea lucru foarte important, cenușa trebuie colectată într-un vas metalic. Un butoi de tablă sau eu știu ceva mare, în funcție de câte sobe aveți sau ce mărime are centrala respectivă pe care o aveți în gospodăria noastră. Oricum, nu vă gândiți acum că o să adunați într-o iarnă o tonă de cenușă. Dar două roabe sunt mai mult decât de ajuns. Un lucru din nou foarte important, cam al treilea pas putem să-l numim, în momentul în care decideți să aruncați cenușa în grădină sau în solar, dar în solar nu se aplică această treabă, doar în grădină afară, unde nu aveți pământul respectiv acoperit, trebuie să țineți cont de următorul lucru. Trebuie să urmăriți ca în ziua respectivă, o zi de ajuns, când aruncați cenușa, deci v-am spus, doar afară, în solar nu se aplică treaba aceasta. Dar afară, când o faceți pe un pământ neacoperit, trebuie să țineți cont ca în ziua respectivă să nu plouă. Deoarece dacă plouă, apa spală praful de cenușă. Nu vă gândiți acum că este o mega pierdere, dar tot calciul, tot fosforul, toată alcalinitatea din cenușă se află în acel praf de cenușă. Așa cum v-am spus, dacă vreți să aveți randament 100%, trebuie să folosiți cenușa și trebuie să faceți întreg procedeul ca la carte. Sunt foarte sigur că printre dumneavoastră sunt mulți oameni care folosesc acest lucru, și anume cenușa o folosiți și o aruncați în grădină. De multe ori, bătrânii mei, țin minte, o aruncau în grădină, deci dimineața când se duceau să aprindă focul la sobă, curățai cenușarul, o puneau într-un vas, se duceau și o aruncau random, să zicem, în grădină. Mulți o făceau involuntar, alții știau. Dar vedeți, noi asta, acum stăm și ne gândim după foarte mulți ani de zile, spunem, păi pe vremea bunicilor mei erau produse sănătoase, erau lucruri sănătoase, totul se făcea cum trebuia. Vă spun eu, din această cauză se făceau lucrurile și produsele bune și sănătoase. Pentru că foloseam tratamente și lucruri naturale. Cei care nu ați încercat și o să încercați, o să vedeți ce rezultate uimitoare o să aveți. Și acum, în încheiere, sunt sigur că vor fi întrebări de genul, de câte ori trebuie să punem cenușă pe pământ, să aruncăm cenușă sau pe plantele pe care le cultivăm. Teoretic și logic, dacă nu aveți permanent o sursă de cenușă, puneți o singură dată primăvara sau în momentul în care vă decideți să începeți să lucrați acel pământ. Dar există și o a doua variantă, puteți să puneți și în timpul anului, nu neapărat pe pământ, pe suprafața pământului, ci direct pe plantă, dacă aveți mult praf de cenușă adunat, adică să fie foarte fin, aceea fină, fină, fină. Și în acest caz, atunci se aplică direct pe frunză, deci direct pe plantă cenușa, ca un strat de praf. Exact cum este stratul de praf după șifonier, după televizor, atunci când suntem plecați foarte mult timp de acasă, exact așa trebuie adăugată și această cenușă pe planta respectivă în timpul anului. Acest lucru recomand să-l faceți dacă alegeți a doua variantă, maxim de două ori pe an. Este total de ajuns. Și ia să vedeți dumneavoastră când o să mâncați o legumă din grădina dumneavoastră, cultivată și crescută cu ajutorul tratamentului și îngrășământului natural, în iarna aceasta ce o să strângeți toată cenușa într-un vas și anul viitor o să o folosiți. Încercați, nu o să aveți absolut nimic de pierdut, dar de câștigat cu siguranță o să aveți de câștigat. În primul rând sănătate, pentru că vedem cu toții ce se întâmplă în jurul nostru, știm cu toții ce găsim în comerț și așa mai departe. Eu am mai spus-o și o repet și o să repet poate aproape în fiecare vlog. Ne vom întoarce la origini. Oamenii vor începe din nou să-și lucreze pământul pe care l-au lăsat porloagă ani de zile din cauza comodității, din cauza, nu știu, lipsei de timp sau alte motive. Habar nu am, dar o să vedeți, în cel mai scurt timp ne vom întoarce la origini, vom începe din nou să cultivăm pământul, vom începe din nou să ne producem hrană, vom începe din nou să creștem o vacă, un cal, un porc și așa mai departe, pentru că vin vremuri grele. Omul, ca orice vietate de pe pământ, trebuie să mănânce și are nevoie de mâncare. Până data viitoare, când ne vor revedea și regăsi la un nou vlog, vă salut, vă respect. Și o să vedeți ce vloguri interesante urmează să vină în viitorul apropiat. Sănătate și numai bine!